Hei, eu sunt Clar, iar astăzi voi face un videoclip. Doamne, cât de mult laghe. Așa, dar astăzi voi face un nou videoclip. Ei bine, vreau să vă anunț că e mai mult un anunț. Ei bine, vreau să vă anunț că s-a băgat animation set de zombie la bundle-uri. Și da, sunt extrem, s-a scos de Halloween, cred. Da, și asta e vestea și eu mă bucur extrem de mult că s-a băgat animation set de zombie la bundle-uri. Adică da. Și da, nu știu de ce merg aici. Stați un pic să... Așa. Da, și cam... Și se băgase și cel de vampir. Da. În fine, cam atât a fost, dar vreau să vă anunț că ochii de zombie s-au băgat doar la oferte unde bagi banii. Pentru că da. În fine, cam atât a fost pe ziua de astăzi. Eu am fost Sofia, voia să o pe canal, pe canalul meu. Bye!